Atențiune, atențiune! Dacă sunteți numai ochi și urechi, atunci să știți că povestea noastră începe. A fost odată, ca niciodată, într-o țară îndepărtată, o pădure fermecată, cu magie plină toată, în care am fost și eu odată. Cică, în acea pădure, trăiau 3 urceluși, Murdărel, Mâncăcel și Somnorel. Aceștia, cum au crescut mari, au hotărât să plece în lumea mare. Ce a fost mai departe, o să vedeți și singuri, pentru că urmează o adevărată aventură. Mâncăcel, vino mai repede că am găsit ceva foarte, dar foarte gustos. Ce ai spus, gustos? Gustos? Murdărel! Păi, nucile astea sunt bombonelele mele preferate. Mulțumesc, Murdărel, că le-ai găsit. Acum și că eu... Oh, ce mare! Foarte ce fost prețioare. Eu am găsit nucile, dar tu nu vrei nici măcar să te împarți. Ai bine, nu te mai supăra așa, Murdărel. Ține o nucă ție, una pentru frățiorul nostru Somnorel și asta pentru mine. M-am împărțit, ai văzut? Nu, așa nu e pe dreptate, frățioare. Mai întâi o să numărăm nucile și apoi o să le împărțim frățiește. Vino să le numărăm. Hai să le numărăm. 1, 2, 7. De unde 7, Mâncăcel? După 2 urmează 3, Mâncăcel. După 2 urmează 7. După 2